Mi-e frig. Trebuie să dăm drumul la gaz. E sigilat, nu avem voie. Oamenii îngheață aici. O să-l rup eu, nimeni nu o să afle. Dați înapoi! Lăsați să lucreze! Încă un pic, gata. Simți ceva? Mama? Nu-i nimic, iubi. Bomba era sigilată! De ce ai desfăcut-o? De ce ai dat drumul la gaz? A bubuit tot blocul, copile! Oamenii au murit acolo! Sergent, răspunde. Mi-era frig, mi-era atât de frig. N-am crezut, n-am vrut să se întâmple asta. Nu-i nimic, iubi. Bum! E puternică în Rahova. O să fie bine, iubito. Respiră, sunt aici. Bună seara și bun găsit la știri. O explozie devastatoare produsă într-un bloc din cartierul Rahova a făcut Bucureștiul să se cutremure. Cel puțin 3 oameni au murit, printre care o femeie însărcinată, iar alți 20 au fost răniți. Ce am făcut?